În schimb, oamenii din comuna Râciu, județul Mureș, au furat startul Micii Uniri. Ieri au sărbătorit la Săniuș într-un cadru de poveste și au încins și un foc de tabără, în jurul căruia, ce să vezi, au dansat Hora Unirii. Sute de români au sărbătorit Mica Unire în avans pe pârtia de la Râciu. S-au încălzit în primă fază cu câteva ture cu sania, după care s-au încălzit cu vin fiert. După sanie și horă. După horă iară sanie. E un eveniment binevenit pentru comuna noastră. Ne bucurăm. N-am mai fost, este pentru prima oară și vreau să văd cum este. Mi se pare foarte interesant. După mai multe ore de Săniuș, la lăsarea serii, distracția s-a mutat în jurul focului de tabără, unde localnicii și turiștii au încins Hora Unirii. Puțină emoție, că n-am dansat de 2 ani, așa că normal că e emoție. Dar în jurul unui foc de tabără merge și mai bine, și un pahar de vin, merge, și un pahar de ceai cald, super! Am considerat împreună cu echipa din primărie că ar fi oportun să facem Hora Unirii într-un alt cadru, și anume la Săniuș. Petrecerea de pe pârtia din Râciu s-a întins până târziu în noapte. Cei prezenți s-au încălzit cu vin fiert, ceai cald și cântece patriotice.